Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi am lângă mine încă un telefon de buget de la Honor by Huawei, ca să spun așa, sau mai bine spus sub brandul Huawei, și anume Honor 8X. Telefonul se găsește undeva în jurul sumei de 1300 de lei la momentul review-ului. Însă, după ce am văzut Xiaomi Mi 8, oare mai există alt mid-range care să îi vină de hack, sau mai bine spus, să fie în competiție strânsă cu acel model? Hai să desfacem cutia aceasta și să ne convingem singuri. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cam aceasta ar fi cutia de la Honor 8X. Este o cutie turcoaz. Aici îmi place că este modelul Blue, dar cel pe care îl am eu aici în cutie este Black. De asemenea, este modelul de 4 GB RAM și 64 de GB stocare internă. Haideți să dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. Suntem întâmpinați de telefon într-o folie ieftină de plastic. Serios, Huawei? De ce ai făcut asta? Probabil așa s-au gândit ei să reducă anumite costuri. Este un telefon negru cu o ramă de aluminiu, dar revenim asupra lui puțin mai târziu. Înăuntru cutiei mai găsim un plic pe care am să-l desfac. Hai să vedem ce găsim înăuntru. Hârtie. Aici este cheița pentru sertarul pentru SIM-uri și cardul microSD. Bineînțeles, carticele, maculatură și alte lucruri neinteresante. Și mai avem o husă de silicon. Aparent este un nou trend. Un trend care îmi place. Să dăm huse de silicon. Ia să vedem cum stă. Înăuntru. Este o husă de silicon simplă. Îmi place faptul că ridică telefonul, este puțin mai groasă decât o husă obișnuită, așadar acest camera bump nu o să atingă masa. Deci stă fix, îmi place, husa stă fix pe telefon, are acea textură cu puncte, așadar nu se va lipi și va arăta ca o pată de ulei urâtă. Înăuntru cutiei mai găsim un cablu de alimentare și transfer date tip, aici bine l-au prins băieții aici, da. Deci este micro USB. Asta este. Nu cred că va suferi nimeni. De asemenea mai avem un încărcător de 5V 2 amperi. Decent. Mi se pare chiar decent. Telefonul se va încărca destul de repede. Haideți să ne uităm și la telefon. Avem un dispozitiv făcut din sticlă pe față și pe spate și, după cum puteți observa, deja este plin de amprente. Rama este de aluminiu. Butoanele de power și volum sunt pe rama din dreapta. Pe rama din stânga găsim slotul pentru cartele și card microSD și am să-l verific acum să vedem dacă este hibrid sau nu. Și da, în sfârșit văd și eu, în afară de Samsung, un slot care nu este hibrid și îmi place. Pe muchia de jos a telefonului găsim un jack 3,5 pentru căști audio, însă, din păcate, în pachet nu primim căști. De asemenea, avem o gaură pentru microfonul principal, mufa de alimentare și transfer date, bineînțeles, micro USB și grila difuzorului. În partea de sus avem un microfon secundar, iar pe față, desigur, display-ul, grila difuzorului pentru apeluri, în stânga acestuia este senzorul de proximitate și luminozitate, iar în dreapta acestuia este camera de selfie-uri. Ca o primă impresie, așa la o primă vedere, pot spune că îmi place foarte mult că această grilă este centrată pe mijlocul telefonului. Nu știu, e o chichiță mică, mie îmi place. Pe spate avem un design mai diferit, avem două camere, bineînțeles cea de-a doua cameră este doar pentru efectul de bokeh sau portret. Avem un blitz cu un singur LED și, bineînțeles, un brand aici sau o reclamă cu Artificial Intelligence Camera. În partea din stânga mai avem brandul producătorului și un text inscripționat micuț și, în ultimul rând, un senzor de amprentă. Trebuie să menționez că până la nivelul acesta, cumva, nu știu dacă se vede exact pe cameră, are o tentă diferită. Dacă vă mai aduceți aminte de Lenovo Vibe, era un telefon care avea la fel aici pe partea cu camera, însă este sub sticlă, așadar
pe spate este lucios și, după cum am spus mai devreme, este un magnet de amprente. Pot spune că la prima impresie este un telefon care se simte foarte bine în mână, atât în modul vertical cât și în mod orizontal. Îmi place că nu taie palma cu muchia și, sincer, poate este doar impresia mea, dar faptul că are muchia un pic de tot mai groasă mă duce cu gândul la iPhone XR. Haideți să-l pornim, îi facem teste sintetice și să ne și jucăm. E bine, am pornit telefonul și hai să vorbim puțin despre display-ul acestui telefon. Avem un panou IPS de 6,5 inch ce are o rezoluție de 1080 pe 2340 de pixeli, un aspect 19,5 pe 9 și o densitate de 396 de pixeli per inch. De asemenea, am să deschid ceva alb ca să puteți să vedeți bărbia cât de mică este. Apreciez foarte mult acest lucru la un telefon mid-range. Cineva chiar și-a dat silința să facă această zonă cât se poate de mică. Bineînțeles, în partea de sus nu este extraordinar de slim, însă mi se pare un ecran bine proporționat în raport cu corpul telefonului. De asemenea, trebuie să menționez și faptul că vine cu o folie preaplicată, lucru pe care nu l-am văzut la unboxing. A trebuit să mă uit mai atent, deoarece este foarte bine lipită și foarte bine pusă. Dacă tot am blocat telefonul, și senzorul de amprentă este destul de rapid și îmi place din nou să văd acest lucru la un telefon mid-range. Înăuntru acestuia găsim un procesor Kirin 710, un octa-core de 2,2 GHz și este ajutat de un procesor grafic sau un accelerator grafic Mali G51 MP4. Modelul pe care l-am eu aici este cel de 4 GB RAM cu 64 de GB stocare internă, însă există și variante de 6 GB RAM cu 64 și 128 de GB stocare internă. Camerele acestui telefon sunt două, una de 20 de megapixeli și una de 2 megapixeli. Cea principală are f1.8, iar cea secundară este folosită doar pentru crearea efectului de bokeh. De asemenea, este capabilă să filmeze 1080p la 30 sau 60 de cadre pe secundă și poate să înregistreze și sunet stereo, deoarece are două microfoane, unul deasupra și unul de dedesubt. Camera pentru selfie este de 16 megapixeli f2.0, este o lentilă wide și este capabilă să filmeze 1080 la 30 de cadre pe secundă. La capitolul conectivitate stăm destul de bine, avem Wi-Fi ABGN-AC și de asemenea avem Bluetooth 4.2. Într-adevăr, nu este de ultimă generație, dar este destul de performant. După cum am spus și mai devreme, avem micro USB, în schimb are suport pentru OTG. Așadar, dacă vrei să conectezi ceva pe acest port sau prin acest port, ei bine, nu ești restricționat. Toate acestea sunt alimentate de o baterie de 3750 de mAh și, desigur, dacă avem un unibody, nu pot scoate bateria. Mi-aș fi dorit să suporte fast charge, în schimb, nu le poți avea pe toate. Acesta este modelul Black, dar îl puteți găsi și în varianta Blue, Red sau Pink. Haideți să ne uităm puțin și la software. Imediat cum tragem de băruța de sus, avem setările clasice Huawei. De data aceasta sunt albe cu turcoaz, nu mai sunt negru cu albastru. În stânga de tot avem un panou cu Google Feed. Cum mi-am dat seama că acesta este un display bun? E bine, din întâmplare am deschis Google Feed-ul și eu am o problemă. Trebuie să fac textul mai mic, deoarece îmi place să am cât mai mult content. Ei bine, cu corpul textului foarte mic, am observat că nu se văd pixelii. De asemenea, este un ecran destul de luminos și foarte clar. Așa că, bravo Huawei, la capitolul ăsta chiar m-a impresionat. Pe partea de sistem de operare, acest telefon rulează, desigur, Android 8.1.0 Oreo, iar versiunea de Emotion UI este 8.2.0. Am mai găsit o surpriză la acest model. Bine, nu este ceva nou, dar din nou îmi place să văd acest lucru pe un telefon mai ieftin. Dacă te duci la Security and Privacy, vei avea o opțiune de Face Unlock, care este relativ rapidă, însă trebuie să ții cont că nu este foarte sigură, deoarece telefonul nu are senzor biometric, așadar va folosi doar camera pentru selfie.
Haideți să ne uităm și în testele sintetice. Bineînțeles, am făcut și Geekbench 4 și Antutu. 1622 de puncte în single core și 5675 de puncte în multicore. În Antutu, 139.704 puncte. Așadar, exact ca și în cazul lui Xiaomi Mi 8 Lite, este un telefon care depășește cu brio un flagship de acum 2 ani de zile și oferă destul de multe. Haideți să ne uităm puțin și la aplicația de cameră. Mergem în setări, rezoluția maximă, desigur 20 de megapixeli 4x3 și la video, hai să-i dăm la video, setări, rezoluția maximă Full HD 60 de cadre pe secundă. Trebuie să menționez faptul că vine cu jocuri preinstalate și puțin bloatware, dar le poți dezinstala fără absolut nicio problemă. De asemenea, mai avem Party Mode, o chestie drăguță, seamănă cu o opțiune pe care a avut-o Samsung acum ceva vreme, nu mai țin minte exact cum se numește, însă, ce face? Poți să conectezi mai multe telefoane și ele se sincronizează și redau aceeași melodie și îți creează un efect surround. Ai opțiunea să dai start party sau opțiunea să dai join în cazul în care are altcineva un telefon cu funcția aceasta și este deja activată. Este un lucru drăguț, mai mult mi se pare pentru entertainment, dar e fun, ca să-i spun așa. Cam acesta ar fi software-ul acestui telefon. Hai să vorbim puțin și de calitatea foto. Fotografiile nu sunt rele absolut deloc și faptul că aplicația camerei are destul de multe opțiuni îi oferă oarecare flexibilitate față de concurență. Nu în ultimul rând, haideți să ne și jucăm PUBG ca să vedem cum se mișcă. Setările au fost selectate automat pe mediu. În momentul ăsta trage cineva în mine și uite-le. Chiar și cu setările date pe mediu nu văd să ai o problemă în ceea ce privește experiența de gaming. Sincer, un singur lucru mă deranjează. Pe acest telefon va trebui să intri în setări și să-ți repoziționezi butoanele. De ce? Pentru că, cel puțin eu, tind mereu să apăs pe notch în loc să apăs pe butonul de tras. Dar, desigur, asta nu mi se pare o problemă și nu mi se pare un factor decisiv dacă ai vrea să-ți cumperi sau să nu-ți cumperi acest telefon. Nu sacadează, experiența este fluidă și, ca să spun așa, jocul este jucabil. Practic, te poți bucura de gaming. Trebuie să menționez faptul că telefonul este călduț, nu cald. Așadar, eu în momentul acesta mă joc cam de 5 minute până a porni jocul, până l-am setat, până am fugit să fac și o rost de niște iteme pentru că nu aveam nimic. În fine, nu asta contează, tot ce contează este că și la capitolul gaming jocul se descurcă destul de bine. Huawei Honor 8X este capabil să ruleze și jocuri mai intensive. Trag linie și spun că acest model de telefon se află printre preferatele mele la capitolul mid-range. Într-adevăr, nu se ridică la nivelul flagship-urilor, însă în ultima vreme linia dintre mid-range și high-end devine din ce în ce mai subțire. Totodată, mie îmi plac aceste telefoane. De ce? Pentru că sunt accesibile, se orientează către o gamă mai largă de consumatori și poți să te bucuri de o experiență asemănătoare cu cea a unui high-end sau a unui flagship. În concluzie, Huawei Honor 8X este un telefon mai mult decât decent. Nu mi se pare că iese în evidență cu ceva anume, însă îmi place designul, este simplist, este la obiect și este modern. De asemenea, îmi place și această linie de design, aș putea spune, deoarece sunt camerele separate. Într-adevăr, are camera bump, însă este ceva diferit, nu neapărat ceva nou. Mai îmi place un lucru, faptul că inginerii și-au dat silința să facă acest display aproape borderless. Nu este bezel-less, în schimb ai o experiență destul de plăcută și faptul că bărbia aceasta este mică, din punctul meu de vedere, este un plus în ceea ce privește experiența de vizualizare pe acest dispozitiv. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege Xiaomi Mi 8 Lite, deoarece este un telefon foarte arătos, care are performanțe similare, calitatea foto din nou este similară, însă ai o experiență de utilizare diferită datorită sistemului de operare. În plus, ai putea să-ți îndrepți atenția și către un Samsung Galaxy A6 Plus, deoarece și el are un ecran destul de mare, o rezoluție Full HD, însă este Super AMOLED. De asemenea, dacă îți place să asculți muzică, Samsungul are o îmbunătățire Dolby, așadar calitatea audio pe căști este ceva mai mare față de acest telefon sau față de Xiaomi Mi 8 Lite.
Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, el a fost Huawei Honor 8X. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!